Bună ziua, prieteni, și bun găsit la un nou video. Vorbim astăzi despre diferența dintre filmul românesc și filmul american. Aștept și mesajele voastre, aștept să-mi spuneți vouă ce vă place mai mult, filmul românesc sau filmul american, și să-mi spuneți și care credeți voi că sunt principalele diferențe dintre filmul românesc și filmul american. Și când vorbesc și când o să facem acum comparația dintre filmul românesc și filmul american, ne referim doar la filmele bune, la filmele care câștigă premii la concursurile internaționale, atât filmele românești cât și cele americane. Și când spun film românesc, să știți că putem să ne referim la filmul european în general, pentru că filmul românesc și filmul franțuzesc au multe lucruri în comun, chiar și cu alte filme europene, filmul suedez. Eu cred că principala diferență dintre filmul românesc și filmul american este acela că în timp ce filmul românesc se concentrează mai mult spre a transmite o stare, spre a crea telespectatorului o stare, spre a transmite ceva, spre a-l face pe spectator să simtă ceva, filmul american se axează mai mult pe a spune o poveste. Dar atenție să nu cădem un pic în greșeala în a considera că filmul american este un film artistic pentru că el spune o poveste. Filmele americane sunt foarte bine concepute. Ele au două nivele de citire. Un nivel de citire pentru persoanele cu simț artistic mai scăzut, care nu înțeleg arta, și pentru ele filmul american spune o poveste și îi ține ca și spectatori o chestie de marketing genial gândită. Și au un al doilea nivel de gândire pentru persoanele cu simț artistic deosebit, care reușesc să vadă și partea artistică a filmului. Deci ele se adresează unui public mai larg, în timp ce filmele românești, cele europene, sunt niște filme mai mult de nișă. Filmele americane sunt gândite mass market, să spun așa, da? Deci se adresează și persoanelor cu simț artistic scăzut, care înțeleg povestea, și al doilea nivel de citire pentru persoanele cu simț artistic deosebit de ridicat, care văd partea artistică. De aceea au și un succes din punct de vedere financiar deosebit filmele americane, dar partea artistică este un pic diferită la filmele europene față de filmele americane, în timp ce filmele europene nu se concentrează neapărat pe poveste, dar se concentrează pe a transmite ceva, pe a-l face pe spectator să simtă ceva, pe a-i crea o stare. Filmele americane spun și povestea, nu se concentrează neapărat spre a crea o stare, dar partea artistică constă în mijloacele prin care regizorul și scenaristul reușesc să transmită mesajul. Sunt niște chestii geniale acolo. Ambele variante de filme sunt foarte bune, ambele modalități de exprimare artistică, și cel românesc și cel american, sunt foarte bune, dar sunt tehnici diferite de exprimare. Și când spun aici despre filmul european, vreau să mă fac un pic înțeles ce înseamnă un film care îți transmite ceva, care îți creează o stare. Păi asta e o operă de artă. În general, o operă de artă, că vă uitați la un tablou sau că vă uitați la o sculptură. Ce face o operă de artă? Îți transmite ceva, îți creează o stare, te face să simți ceva. Dacă nu te face să simți nimic, înseamnă că nu este o operă de artă. Este ceva cu un nivel artistic mai scăzut. Acum depinde foarte mult și de cultura celui care analizează opera de artă și de simțul artistic al celui care analizează opera de artă. Pentru că persoanele care au o cultură mai scăzută sau care au un simț artistic mai scăzut pot simți ceva și când se uită la un kitsch. Persoanele cu o cultură mai ridicată și cu un simț artistic mai ridicat, cultura, să știți că nu are neapărat legătură cu simțul artistic. Eu le-am legat aici un pic, dar în general le-am pus la modul general, da? Persoanele cu un simț artistic mai ridicat, cu cât au simț artistic mai ridicat, cu atâta simt ceva în momentul în care se uită la operă artistică mai elevată, mai elaborată. Ca să vă dau un exemplu, să înțelegeți ce vreau să spun, eu așa îmi dau seama foarte bine dacă este o statuie sau o pictură reprezintă o operă de artă sau nu. Mă uit la ea, dacă simt ceva, este o operă de artă, dacă nu simt ceva, nu este o operă de artă. Și nu m-am înșelat niciodată gândind în felul acesta. Mi-a trimis la un moment dat cineva pe internet un mesaj în care îmi prezenta mai multe imagini spunându-mi că sunt niște picturi de ale lui Salvador Dalí. Am uitat cu atenție la ele, n-am simțit nimic și am spus nu, sigur nu sunt picturile lui Salvador Dalí. Pe lângă faptul că îi cunosc cam toate picturile lui Salvador Dalí, am studiat foarte mult stilul suprarealist și l-am luat și pe el ca exemplu. Pe lângă faptul că îi le cunosc, acestea nici nu au cum să fie, pentru că nu-mi transmit nimic. Și îmi spune
respectiva persoană, ba da, să știi că ale lui sunt, probabil că nu le cunoști tu chiar pe toate, are mai multe și nu le știi pe toate. Am verificat împreună și am ajuns la concluzia că am avut dreptate. Acelea nu erau niște picturi ale lui Salvador Dalí, nu erau niște opere de artă, deci simțul meu artistic nu m-a înșelat. Deși încercau să imite, avea același teme cu Melting Watches, dar nu erau, încercau să imite stilul suprarealist al lui Salvador Dalí și temele, dar ele nu erau făcute într-un stil suprarealist. Erau ceva, să vă zic așa, la limita dintre dadaism și kitsch. Limită care oricum este o graniță nedefinită clar, da? Cea dintre dadaism și kitsch, pentru că dadaismul, chiar el se definește, da? Cei care au creat dadaismul spun că nu este neapărat o artă, este o artă sau o anti-artă. El s-a născut ca un protest mai mult, ca un protest împotriva societății burgheze din anii 1914-1918 în timpul războiului. Deci dadaismul este un protest, nu este o artă și este ceva la limita dintre artă și anti-artă. Dadaismul, pentru cei care nu știu, a fost un curent inițiat de un român, Tristan Tzara, în 1916 la Zurich, în Elveția. Era stabilit în Elveția la Zurich și criticii au păreri împărțite. Unii spun că dadaismul ar fi artă, alții spun că dadaismul nu ar fi artă, dar cert este că din dadaism s-a desprins un curent artistic, cu adevărat artistic este suprarealismul. În momentul în care curentul s-a mutat de la Zurich la Paris, a fost preluat de către André Breton, de către francezi și de către belgieni, în frunte cu André Breton. L-au dus un pic la un alt nivel și l-au transformat în artă, în sensul că au scos foarte mult partea de aleatoriu. Au păstrat principiul conform căruia nu trebuie să existe în artă nicio restricție de ordin estetic sau moral și de nicio altă natură, dar au spus în felul următor: asta nu înseamnă că putem afișa pe hârtie în timpul zilei ce am visat noaptea, spun suprarealiștii. Spun că asta nu ar fi decât un fel de naturalism naiv. Spun că toate astea, deși nu trebuie să existe nicio restricție de nicio natură, nici estetică, nici morală și nici de altă natură, toate elementele artei trebuie să respecte o ordine artistică. Trebuie să fie înșirate pe hârtie sau sculptate într-o logică artistică, astfel încât, spre deosebire de dadaism, unde spuneam că e discutabil dacă este artă sau nu este artă, suprarealismul cu siguranță este artă, și pentru că pornisem de la Salvador Dalí, opera lui suprarealistă cu siguranță este artă, este unul dintre pictorii mei preferați și pornisem tocmai de aici, de la ideea că așa pot eu descoperi foarte ușor dacă o operă este artă sau nu este artă sau este kitsch. Mă uit la ea și văd dacă îmi transmite ceva, dacă simt ceva sau dacă nu simt ceva. La fel, pentru că pornisem de la discuția cu filmul românesc despre dadaism și suprarealism, o să fac un alt video pentru că subiectul este foarte complex. Am multe să vă spun aici, nu vreau să intru acum în detalii. Spuneam că filmul românesc îți transmite ceva, te face să simți ceva. Deci, astea sunt diferențele pe care vi le-am spus în începutul videoului, după părerea mea, dintre filmul românesc și filmul american. Aștept cu nerăbdare mesajele voastre, să-mi spuneți care credeți voi că sunt diferențele dintre filmul românesc și filmul american și care vă place mai mult, filmul românesc sau filmul american. Mă bucur că ne-am văzut și astăzi. Până la următorul video, vă doresc toate cele bune!